piedici sau impedimente, am trecut pe rând peste toate și, uite, astăzi suntem fericiți că am reușit să deschidem un punct de lucru în afara municipiului Cluj-Napoca. Asta aduce pe de parte apropierea față de cetățenii din această zonă, pentru că va deservi o întreagă zonă, nu doar municipiul Turda, ci o întreagă zonă care are peste 100.000 de locuitori. Asta va degreva și presiunea de pe puțin, presiunea de pe municipiul Cluj-Napoca. Deci, oricum, de uităm la această situație este bine și ne dorim să facem cât mai multe asemenea semne de normalitate și de apropiere față de cetățeni, dar nu le putem face toate atât de repede când ne-am dorit, pentru că există diferite, hai să zicem, mici virgule. Punct de lucru pentru serviciul pașapoarte în municipiul Turda este încă o dovadă de apropiere față de cetățean. Nu va deservi doar municipiul Turda, ci o întreagă zonă, în total peste 100.000 de locuitori pot beneficia de serviciile acestui. Eu v-aș prezenta alta problemă, sigur, noi fiind turdeni. Este un deziderat al meu personal, începând din anul 2016, de când am preluat mandatul. Și încă de atunci am sesizat că acest spațiu care e spatele nostru ar putea fi închiriat. Drept dovadă, am făcut toate demersurile pentru a intra în posesia lor, aceste demersuri finalizându-se cu proiectul de hotărâre al Consiliului Local pentru închiriere. Uitați că au trecut 2 ani jumate pentru finalizarea acestui spațiu, pentru finisare, pentru modernizare. Dar acum este un punct de intrare al turzii în Europa, toată lumea recunoaște și în special cei care lucrează în străinătate și vin în Turda în aceste momente. Suntem foarte bucuroși și cred că toți cetățenii. A fost de un mare succes. În 3 zile pe Facebook au fost 25.000 de vizualizări acestui spațiu. Drept dovadă este multă lume și în prima zi și eu cred că va merge foarte bine. Era necesar să fie un astfel de punct de lucru. Nu este ușor, este vorba de deplasări de persoane. Pentru asta vreau să mulțumesc domnului prefect pentru implicarea de care a dat dovadă și pentru faptul că s-a aplicat asupra problemelor. Totuși suntem, după Cluj-Napoca, al doilea municipiu și care presupune circa 60.000 de oameni. Avem în jurul nostru și Câmpia Turzică, și acolo sunt multă lume și plus satele din jur trece undeva de 100.000 de persoane și eu zic că acest lucru va fi fiecare zi, mai puțin săptămâna viitoare, fiindcă e liber, sunt sărbătorile pascale. Astăzi a început, este vorba de un program între orele 9.30 și 14.30, după care se retrage și în mod normal, pașapoartele nu mai revin să vină omul să-și ia de la ghișeu. Ele vor fi livrate la om acasă, să trimit prin poștă.